Salutare dragilor! Astăzi explorăm Eze, un orășel medieval cu coța pe stânci, unde fiecare străduță îți dă impresia că ai pășit într-o carte veche de povești. Spre seară ajungem în Antib, unde portul e plin de iahturi, iar unele sunt mai mari decât apartamentul nostru. Piața locală ne pune voință la încercare la fiecare tarabă, iar străzile au vibe-ul acela franțuzesc, care te face să uiți de timp. Hai cu noi să descoperim totul! Salutare dragilor! Noi suntem Bugibi în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Hello dragilor! Am ajuns în Eze astăzi. Este unul dintre cele mai fermecătoare sate medievale de pe Coasta de Azur și cred că cel mai cunoscut dintre ele. Urmează să înaintăm și să mergem către satul medieval. Bine, asta nu este singurul punct de atracție de aici, dar o să vă povestim mai pe îndelete despre el. Ne-am bucurat că am găsit loc de parcare. Între timp au amenajat și câteva parcări subterane, ceea ce este foarte bine spre deosebire de anii precedenți. Bun venit în Eze, dragilor! Cocoțat pe o stâncă, la 400 de metri altitudine, e ca un cuib de vulturi cu vedere panoramică spre rivieră și tocmai trecem pe lângă Chateau de la Chèvre d'Or, unul dintre cele mai scumpe hoteluri din acest sat. Și cel mai deosebit, practic, este un castel transformat în un hotel. N-aș putea să vă n-aș putea să vă zic prețurile, că nu ne-am interesat și nici cum arată. Dar credem pe cuvânt la ce intrare are că este într-adevăr foarte, foarte scumpuleț. Se spune că filozoful Nietzsche obișnuia să urce până aici, pe o potecă abruptă, care astăzi poartă numele. Noi nu o să mergem pe ea pentru că bate direct soarele. Dar acum intrăm în satul medieval. Din nou avem străduțe înguste, pavate, cum am întâlnit și în celelalte sate și mai mult decât atât, zici că intri într-o altă poveste. Din nou același lucru, fiecare colț al acestui sat are o poveste de spus cumva, iar localnicii sunt mereu bucuroși să împărtășească din tradițiile lor. De asta și găsim destul de multe magazine cu obiecte artizanale, bijuterii lucrate manual, foarte multe lucruri deosebite. O altă intrare către Chateau de Chèvre d'Or. De asta zic că să nu ratați, să explorați micile magazine unde puteți găsi, după cum se observă, bijuterii artizanale, uneori ceramică tradițională și produse locale precum ulei de măsline și miere. Una din atracțiile pe care le puteți vizita sunt grădinile exotice. E într-adevăr un paradis pentru iubitorii de natură și noi nu o să-l vizităm astăzi, dar vi-l recomandăm pentru că găzduiește într-adevăr o varietate impresionantă de plante rare, exotice, cu cactuși din întreaga lume
și este absolut superbă. Ador, efectiv, toate obiectele pe care ei le pun la vânzare și sunt lucrate manual. Să știți că Eze era părăsit aproape acum un secol, până când artiștii și boemii l-au readus la viață. Astăzi pare așa un mic labirint de străzi pietruite, cu tot felul de ateliere secrete, de parfumieri și artizani locali. Și să știți că apusul de aici, din Ieze, este absolut deosebit. Culorile de pe cer sunt minunate. Așa că dacă aveți ocazia să veniți la apus, chiar vă recomandăm acest lucru. Întotdeauna ne place să ne pierdem pe străduțele acestea. Bine, să spui că ne pierdem e mult spus, ci pur și simplu să ne plimbăm prin acest sat și să admirăm casele, grădinile lor, obiectele pe care le au la vânzare, tablourile care de multe ori sunt extraordinar de frumoase și surprind niște culori deosebite pe care doar aici, pe Coasta de Azur, le poți întâlni pe cer. Bineînțeles că restaurantul de la Chateau este premiat cu stele Michelin, atât în 2024 cât și în 2025. Să știți că pe unele decorațiuni avem un simbol al șarpelui, care de fapt semnifică, conform legendei locale, se spune că satul ar fi fost protejat de zeița șarpe, venerată cumva de locuitorii dinaintea creștinismului.
Un alt punct de atracție este biserica Notre-Dame la Sompșon, care în momentul de față se află în plină renovare. Este construită, de fapt este o bijuterie construită în secolul al XVIII-lea și într-un stil baroc. Dar dacă nu mă înșel, cred că în primul an am reușit să o vizităm și într-adevăr este impresionant, are niște frește foarte frumoase și chiar e renumită pentru interiorul ei. Eu zic să o vizitați dacă reușiți și sunteți în vizită în Eze. Iar bineînțeles panorama de aici este destul de frumoasă. Bine, și dacă sunteți iubitori de parfumuri, aici găsiți, în apropiere este inclusiv fabrica Fragonard, pe care noi am vizitat-o în primul an când am vizitat Casa de Azur. Probabil că o să coborâm și noi la magazinul de prezentare și să vă arătăm câteva din produsele lor. E fain să înveți așa puțin despre arta ingredientelor și arta parfumării, să descoperiți acele ingrediente naturale folosite în crearea parfumurilor și chiar să participați poate chiar la un atelier în care puteți crea propriul vostru parfum personalizat. Am ajuns în parfumeria Fragonard, cea de fapt, magazinul de prezentare, unde este și fabrica. Vă recomandăm cu drag să veniți să simțiți toate aromele de aici și e o adevărată istorie aici, pentru că fabrica are o tradiție de peste 90 de ani cu producție de parfumuri de lux și nu numai, inclusiv săpunuri cosmetice, parfumuri de casă și eu zic că le puteți explora și de ce nu să achiziționați dacă doriți câteva parfumuri unice care să vă amintească de această experiență specială chineze. De aici, cred că o să ne îndreptăm către casă în această seară și ne auzim în următoarele zile. Am pupat, dragilor! Hello, dragilor! Ne aflăm în frumosul port din Antibes, un loc plin de viață și eleganță și, ce credeți, am venit la bogați. Am venit să vedem iahturile, de fapt să vi le arătăm, că noi le știm deja. Și aici, bineînțeles că ele strălucesc în toată splendoarea lor sub soarele mediteranean. Haideți să le explorăm împreună acest colțișor mic de rai, aș putea să zic. Uite, tocmai a venit bărcuța să le ia pe doamne, să le ducă la iahtul lor privat. Ne place de fiecare dată să venim aici și să ne alegem iahtul preferat, pretinzând ca și cum ar fi al nostru. Și ne distrăm pe tema asta de fiecare dată. Bine, aici fiecare, unul e mai mare, mai frumos, mai înalt, mai elegant, mai sport. Care cum? Nu știu câți dintre voi știați, dar Antibes este un oraș destul de fermecător, situat pe Coasta de Azur. Și din Nisa până aici puteți să luați autobuzul. Uite peștișorii! Ce mărișori! Și ce verde e apa, ca de obicei. Uite, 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 în adâncime se vede unul și mai mare. Vă spuneam că puteți să ajungeți și din Nisa cu autobuzul. Sau nu, dacă sunteți cu mașina, puteți să mergeți cu mașina. Uite, aici avem un iaht de vânzare, nu puiule. Scoate cardul. Uite, acum e momentul să-ți iei iahtul tău. Tocmai ai zis că ai parcat în fața iahtului. Apropo, am parcat este o parcare foarte mare aici în port. Port de Văbon, dacă bine am reținut.
și dacă bine pronunț. Și prima oră este liberă, după care la 2 ore se plătește 6 euro, parcă. Ceva de genul. E bine, cred că vă povesteam despre Antibes. Dar ca să ne îndreptăm atenția spre acest port impresionant, uitați-vă și voi la aceste iahturi luxoase. E locul perfect pentru a admira embarcațiunile. Bine, și în Cannes le puteți admira. Știu că și acolo sunt destul de multe. Iar în portul din Antibes, aici putem găsi iahturi cam de toate dimensiunile. Mercedes Cobra. Un Mercedes Cobra. Am găsit și un Mercedes Cobra. Sunt și multe mașini de epocă pe Coasta de Azur, de multe ori ne întâlnim cu ele pe drum. Dar aici, în port, să știți că te poți bucura și de o atmosferă relaxantă. De multe ori ne-am întrebat oare care sunt costurile pentru a închiria sau chiar pentru a acosta aici în port. Ei bine, aș putea să vă zic că costul pentru închirierea lor poate varia semnificativ, în sensul că un iaht mic poate să ajungă la 1500 de euro. În schimb, unul și mai mare, bineînțeles că atinge zeci de mii de euro. Iar pentru a acosta în port, prețurile variază începând de la 100-200 de euro pe noapte. N-aș putea să zic care sunt clasificările, dar dacă voi știți mai multe detalii, lăsați-ne un comentariu și spuneți-ne. Foarte fain se îmbină mahonul ăsta, cred că e mahon. Foarte frumos, îmi place. Ușor, ușor am ajuns în zona cu cele mai scumpe iahturi. În același timp încercăm să nu atentăm la intimitatea oamenilor și cei care sunt pe vas, încercăm să nu filmăm zonele respective. Dar cele care nu sunt populate în momentul de față, vi le arătăm și vouă. Aoleu, ce avem în parcare acolo. O jucărie. Asta nu e o mașină din aia de pe bar. De la noi. Da. Bineînțeles că în apropierea portului intrăm și simțim vibrația orașului și vă puteți delecta cu tot felul, începând de la suveniruri, puteți savura o cafea, un cappuccino, să mâncați o înghețată dacă vreți. Înghețată bună aici, pe stânga. Nu aici, puțin mai încolo, e înghețată, nu aici, e mai încolo, da. Înghețată, gelato de-a dreptul. Da. E foarte, foarte bună. Ce? Locul ăla chiar vi recomandăm dacă sunteți în Antibes și vreți să vizitați portul, vă puteți opri ulterior să savurați o înghețată foarte, foarte bună.
bineînțeles, dacă vreți să gustați supa de ceapă sau orice fel de delicatesuri pe care le au ei și le servesc, puteți să o faceți în zona aceasta. Pentru că imediat ne apropiem și de piață, ceea ce se vede în față, în spatele trenulețului, practic, acea hală. Acolo este piața din Antibes. Și aici e gelateria. Aici, la Gelateria del Porto, aici este cea mai bună înghețată din Antibes. O să vă aduceți aminte de Italia în momentul în care o mâncați. De asta și se numește gelateria. Ne luăm. Hai să vedem care sunt sortimentele și prețurile, să le arătăm și lor. Uite. 5 euro varianta mică, mijlocie 7 euro, la cornet vorbesc, și varianta mare 10 euro. În schimb, dacă vrei la pahar, prețurile sunt aceleași. Cam așa arată înghețata, doar că se topește și va trebui să o mâncăm repede, repede, repede. După cum se observă, aici, practic, istoria se îmbină foarte fain cu modernitatea, pentru că avem foarte multe magazine locale și nu numai. Și chiar, oare câți dintre voi știați că Antibes a fost fondat de greci în secolul al IV-lea înainte de Hristos și a fost un important port comercial? Asta e foarte interesant. Cam asta a fost aventura noastră prin Eze și Antibes. 2 locuri cu tot ce-ți trebuie, istorie, mare și atmosferă de vacanță. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, un subscribe și, cel mai important, nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase.